NBA, care acelea sunt foarte mișto, sunt niște cartonașe care au niște... Opa, ce faci, mă? Opa, mor. Ia, poate are ceva de... Olu! N-a ajuns în primii 5 nici cu cel mai prost. Deci, sunt de 45 de abonați, vom face unboxing de cartonașe cu NBA, care sunt niște cartonașe foarte mișto. Acele cartonașe au unul dintre cei mai buni jucători și chiar și jucători care s-au retras. În fine, voi da giveaway la una dintre persoane, vom face extragere pe live, care, dacă voi putea să fac live, voi da unul dintre cele mai rare cartonașe cu fotbaliști care există de la, nu mai știu, e un cartonaș foarte rar, dar condiția este că trebuie să faci like și subscribe și vom face extragere. Bă, ăștia se bat în stop. Opa, cred că era aia. Oh, ulu. Bun. Storm. Hai că dacă facem bun, suntem buni. Uite, ăla mă vede. Nu, ăla dai. N-am. Mamă, ce să-i... Mamă. Acum Cancatana o să-i rupă toți la genul. Că se bat și ăștia aici. Doi placi. Na, locul 9 omul terminat, care și bot. În fine, acesta a fost videoclipul pentru azi. Nu uitați să lăsați un like și un subscribe și ne vedem cu un alt videoclip cu Fortnite weekendul viitor, unde vom testa Fortnite de pe Xbox și vă voi arăta toată colecția mea de skin-uri de la Chapter 5 Season 1 încolo. Acestea sunt majoritatea mea și skin-uri mai vechi. În fine, pe data viitoare, nu uitați să stați aici cu comunitatea Axolotl și ne vedem săptămâna viitoare. Pa, pa!